În această seară eu am o invitată minunată. Pentru mine ea este un cumul de informații de care eu personal nu mă mai satur să o citesc. Pentru mine este fascinantă de fiecare dată și numele este Galina Sârbu. Am să o las pe ea să se prezinte și să ne vorbească în această seară despre abordarea holistică și naturală a sinuzitelor. Mulțumesc încă o dată, Galina, pentru tot ceea ce faci pentru noi. Bună seara la toți! Deci mă numesc Galina, sunt lucrător medical în trecut, am făcut aromaterapie clinică, am făcut acum la moment am finisat cursurile cu floricelele Bach, foarte mult îmi plac buruienile, ierburile, florile de mic copil. Deci o să încerc astăzi să vă povestesc despre sinusită. Iubita, Galina, scuză-mă că te întreb. Dă un pic, te rog, camera mai jos, așa, ca să-ți vedem și fața, pentru că îți vedem doar fruntea. Nu mă văd, ok. E frumoasă și fruntea, dar am vrea să te vedem cu totul. Ok, sorry. Mulțumesc, nu-i nimic. Deci vreau să zic că sinusita, deci foarte mult este confundată de noi, ca fiind pacienți și chiar de între unii colegi de-ai mei, da? Deci eu singur am trecut prin sinusită și nu numai eu, copiii și soțul. Deci cu soțul chiar acum, deci recent noi avem succes foarte mari, care, deci noi tratam cu totul altceva, o alergie, deci pe bază de ulei, ierburi și tot ce este natural, dar până nu m-am adâncit așa în toată simptomatica, am studiat și datorită faptul că am făcut cursurile de aromaterapie clinică, am înțeles niște momente, deci în general am înțeles niște, hai să zic așa, simptome exterioare care am putut să le depistez și am depistat că totuși la soțul meu este o sinusită frontită cronică, la care acum, dacă sincer, avem rezultate foarte mari și foarte bune și sunt foarte, foarte mulțumită că, dacă sincer, nu prea avea odihnă noaptea. Deci vreau un pic așa din anatomie ca să ne fie clar cum vom merge pe sinusită și frontită și ca să ne putem așa un pic, cum zic eu, descălța, deci mai ușor pentru noi și să înțelegem ce înseamnă deci sinusita și frontita. Deci dacă ne uităm anatomic, avem niște canale, niște cisterne, cum se zice la studenții de la medicină anatomie, cisterne, iată, acestea sunt cisterne, da? Care ele de fapt o sunt umplute cu aer de a ne ajuta pentru a avea o conlucrare corectă între nas, urechi, gât, da? Deci atunci când nu avem dificultățile date, sigur că aceste cisternele sunt un pic așa afectate, inflamate și sunt pline cu puroi. Deci ceva aici. Deci ca să putem să înțelegem, deci sinusita de fapt ea se dezvoltă, iată, regiunea respectivă a feței. Da? Deci partea respectivă. Deci sinusita frontală, deci deja este un pic altceva și se asociază la frontită, deci un pic e alta, deci nu este sinusită. Atunci noi când avem sinusită, iată, ne uităm în partea de jos a feței. Deci, ca să ne fie un pic așa mai clar, mai pus în alt desen, deci este sinusită sfenoidă, da, deci frontală, deci frontita etmoidală, care e foarte importantă în discurs, o să mă înțelegeți despre ce merge vorba și de ce menționez, și este maxilară. Nu înseamnă, dar de foarte multe ori, deci noi avem dificultăți cu dinții noștri, da, deci ne cad dinții, mai ales partea de sus. Și avem așa permanent paradontoză, deci inflamații, este în concordanță, în comun de acord cu sinusita. Deci, de fapt, o sinusita sau frontita, ce este? Noi astăzi vom vorbi mai mult despre sinusită. Este un proces inflamator, da? Adică, de fapt, care el rătăcește între pasajele nazale la noi, sinusule, parasinusule, deci coboară de la maxilar înapoi spre frunte și iată în regiunea respectivă, da? Deci, noi avem, de fapt, dar aș fi vrut să întreb, se vede bine ceea ce este pus pe ecran sau nu? Da, Galina, se vede foarte bine.
Da, deci vreau să zic că sinusita este un proces inflamator. Deci procesul inflamator la noi poate decurgă în mai multe considerente. Atunci când noi avem o răceală, deci avem hai să zic așa, o mică, cum zicem în popor, o gripă, da? Deci avem o mică rinită. Deci, de fapt, ca să putem deosebi sinusită între o răceală a treia zi, a patra maximal, deci noi deja avem niște simptome atunci când deja nu mai există. Putem să respirăm, deci nu este blocat nara stângă sau nara dreaptă, deci nu avem așa un congestionare în năsuc. Deci asta este o răceală. Sinusita, deci este clasificată în mai multe categorii. Deci ea persistă până la 3 săptămâni, 3 luni și mai mult. Deci foarte mult confundă. De fapt, noi avem două sinusuri frontale, deci avem etmoidale, avem două sfenoide, cum am zis, între ochi, deci între ochi și nas, și avem și maxilar. De fapt, sinusurile deci au un rol de protecție pentru căile aeriene. Pentru a rezona, deci, basul, cum zicem noi, deci muzica glasului nostru, deci notele când le pronunțăm la muzică, cum zic eu copiilor, mai voi fiți atenți atunci când citiți sau cântați gama do major, deci fiți atent că năsucul să fie neblocat și este important ca să fie ambele nări. Deci ambele nări mai pe parcurs ajungem și vă explic. Și de fiecare dată zic copilor, când vă pare ceva că aveți, parcă vă-i blocat năsucul sau ceva, deci v-ați luat uleieșul permanent la voi în buzunar și vă străduiți la muzică nările să fie destupate. Altfel noi vom avea dificultăți cu celelalte organe, printre care este important plămânii și inima. Deci în sinusuri, nu frontal, dar mă refer sinusuri maxilar și etmoidal, deci de fapt o să formează un mucus. Deci mucusul ăsta blochează diferiți microbi, hai să zicem așa, noi virusuri, cum spunem noi ca de fapt lucrătorii medicali. Deci nu mă refer la emoțional, deci nu mă refer la medicina NMG. De ce? Am să merg mai mult practic pe medicina clasică. Chiar am avut recent acum un pacient la care îi ziceam despre NMG și se uită la mine și zice, băi, fată dragă, dar tu de pe care planetă ești? Deci acum să vorbesc clar simptomatic, ca să le fie clar la toți. Deci este un mucus care de fapt o păstrează, ajută la momentul schimbării sezoniere, da? Atunci când noi avem o infecție, o inflamație, atunci când deci în căile nazale au nimerit ceva microbi, virus, bacterii, cum zicem noi, deci mucusul respectiv el ne ajută ca să nu pătrundă în adâncul, hai să zic cum zic de fiecare dată, creierul nostru, adică frontită, etmoidită. De deseori, deci, cum am menționat, noi avem sinusita acută. Deci ea se instalează brusc, se dezvoltă foarte repede și are o perioadă până la 3 săptămâni. Foarte mult sinusita acută o confundăm cu alergie sezonieră. Deci nu este corect. Trebuie să fim foarte, foarte atenți. Deci parcursul să vă zic cum se depistează. Este sinusita subacută, deci subacut, care ea persistă până la 3 luni. Deja aici este un pic altfel, poate fi provocat cu febră, deci dureri. Și avem sinusita cronică, da? Deci cronică ea durează de la 3 luni și mai mult, poate fi și 2 și 3 ani, dar să fim foarte atenți atunci când mai mult de 7-8 luni atunci avem complicații. Deci mucusul acela care este în sinusuri, el se îngroașă. Și foarte mulți merg pentru a face chirurgical. Este incorect și inadmisibil. Se poate trata pe cale naturală. Deci, vorbim de uleiuri, vorbim de ceaiuri, vorbim de compresie, florile Bach și multe altele. Deci ceea ce este natural. Deci am zis că atunci când noi avem o sinusită acută, este contraindicat de face un duș, deci în special cu apă călduță. Deci trebuie să facem CADA. De ce CADA? Pe parcurs iarăși o să înțelegeți, CADA sunt ca aburi, cum ar fi inspirația aburilor, în care în CADA respectivă punem uleiurile. Deci încă o dată am mai pus desenul ca să fie
un pic clar. Deci când vorbim despre mucusul respectiv, iată, acest mucus care se formează în sinusurile maxilare. Dacă el deja de fapt este mai mult de 3 luni, deci el se îngroașă. Deci capătă o culoare verde, gălbuie, întunecată. Poate fi chiar și cafenie. Deci așa ca când noi ne străduim, facem tratament și începem a sufla, deci iese ca niște turunde. La fel și în etmoide. Atunci când noi venim la un specialist, el momentan le depistează numai discutând cu pacientul. În ce mod? Apăsând. Deci apăsând ușor cu vârful degețelelor, sunt dureri. Deci aici la năsuc sunt dureri și despre la maxilare. Frontita, deci partea sinusală, e cu totul altceva, dureri nu sunt. Poate fi o durere numai în mijloc între sprânceni, atât. Dar asta e foarte rar. Cel mai complicat și mai grav sunt sinusitele etmoidale și maxilare. Este o dificultate fiindcă la sinusita maxilară, deci dacă ne uităm aici este un pic blocat sinusul, da? Deci e foarte dificil. De ce el și nu se elimină? Dacă la etmoidală, deci mucusul se elimină, putem să-l eliminăm numai prin palpații, da? Deci e foarte ușor. Acel mucus care este format la maxilar, deci nu. Aici, la maxilar, dacă ne uităm anatomic, deci este unit cu dințișorii noștri. Rădăcina vrem noi sau nu vrem, deci este implantată, deci ajunge până undeva în regiunea respectivă. Deci de ce multe ori când facem flus, da, sau ne ducem la specialiști, ne spune că, băi, uite-te, rădăcina din șorului tău a stat în murdărie, deci curge murdăria. De fapt, este de la sinusită. Foarte mulți au o asimptomatică, deci fără simptome clinice la sinusită. Deci un pic așa anatomic. Etmoidita, inflamația labirintului etmoid, deci cum am zis, sinusita frontală e un proces a sinusului frontal, dar el nu e atât de dureros și nu e atât de ușor de depistat. Deci cel mai problematic, cum am zis, este maxilarul și sfenoidul, da? Sfenoidită. Atât copiii cât și adulți, chiar și bătrânii, deci pot să dezvolte sinusit, indiferent. Deci factorii care de fapt se poate produce sau se poate apărea sinusita sau inflamația, procesul inflamator, de fapt nu numai cât bacteriile, virusii. Deci poate fi și deviere de sept cu mama, cum un pacient are deviere de sept, sărmanul se chinuie de vreo 8 luni cu o sinusită, deci nu poate respira, fiecare dată se culcă practic săptămâni de 75 grade că nu poate dormi. Deci polipii nazali poate duce la sinusită. Alergiile frecvente care le spunem noi, deci expunere la mucigai, dacă avem undeva în locația unde trăim mucigai, sistemul imunitar slăbit. Foarte des se întâlnește cei care sunt fumători. Chiar dacă avem căile respiratorii superioare afectate, cum ar fi amigdalita, tonzilita, deci asta neapărat ea asociază și merge împreună cu sinuzita. În fine, cel mai dificultate este o fibroză chistică, dar asta e foarte rar și greu se depistează. Infecțiile dentare, cum am zis. Da? Avem și complicații în urma sinusitei din motiv că deci inflamația dată duce la ce că noi nu putem să respirăm bine pe căile nazale. Și avem laringită, duce la faringomigdalită, tracheobronșită, deci chiar de multe ori sunt probleme cu ochii, chiar cum am pățit eu cu soțul, da? Un absces, deci sunt multe. Cele mai grave și mai dificile pe practică, hai să zic atâta timp cât am lucrat în sistema medicală, deci am găsit un băiat care făcea armata și a avut o meningită, deci peste jumătate de an i-a pus diagnoza că e meningită, dar a fost deci, apărută din urma sinuzitei la băiatul, da, deci el fiind în armată, nu prea li s-a dat tratament, n-a văzut și copilul a ajuns până la, deci băiatul a ajuns până la o complicație foarte gravă. De fapt, în simptomele la sinusită, deci în primul rând e febra. Febra poate fi 38, 40, chiar și 42.
Avem respirația noastră permanent, mi se pare că în nas, când inspirăm, expirăm un miros. Deci un miros așa fetid, un miros pătrunzător. Avem dureri de cap. Deci durerile de cap, ele în principiu sunt iată aici și la frunte. La frunte mai rar, dar este la tâmplă, da? Deci partea respectivă. Foarte mari dureri de dentare, de dinți, da? Deci dacă persistă mai mult de 12 săptămâni, deci sigur, deci asta este o sinusită cronică. Deci în sinusitele la copii, foarte atent trebuie să fim, deci febra 39, avem secrețiile nazale sunt foarte densă, închisă la culoare cafenii, verzui gălbui de genul ăsta. Poate fi tusă care persistă mai mult de 10 zile și trebuie să avem foarte mare prudență în faptul că de multe ori să întrebăm copiii, iată, în felul dat, te dor dinții, când strângi cu maxilarul, unde te doare, cum te doare, care regiune, fiindcă să putem să depistăm. Dacă copilul, de fapt, ne spune că avem dureri, iată, regiunea respectivă, avem regiune aici și în jurul ochișorilor, deja este un clopoțel, că trebuie să fim foarte atenți, poate să fie, deci sinuzita. Neapărat se face o investigație la medic și se dă tratament copilului. Atunci când mergeți la medic, dacă copilul spune că are dureri respective și nu puteți să le depistați, mergeți la un specialist. Deci el foarte ușor o să le depisteze cu vârful degețelelor, iată, în jurul respectiv, apăsând, deci el o să vadă este, cum este și ce este. Și o să fie mai ușor de depistat tratament. În tratament inițial, deci pentru ca să ameliorăm simptomele și disconfortul care noi ne produce, deci este important ca noi să ameliorăm inspirația, expirația pe ambele nări. Deci nici într-un caz nu ezitați, că respiră pe un năruc, copilul pe o nară mai bine, celălalt o să fie mai bine. Nu, deci vă străduiți, stați la copil, îi faceți procedurile atâta timp până el cu ambele năruțe respiră egal. Deci aerul se intră egal. Ca să puteți depistați dacă copilul de 2-3 ani, deci este turundă, da, la capăt care are un tifonaj și atunci pe capul tifonașului puneți uleieșul la intrare ca el să poată să respire, să scoată congestia respectivă din nas. Dintre uleiuri care le recomand și le recomand punând mâna pe inimă, vă zic sincer, că am trecut cu soțul și avem rezultate foarte bune, chiar și eu. Deci acum vă zic la partea feminină și la masculină precis deosebește și cum putem să depistăm și putem face mai ușor. Deci am folosit antihistaminice, uleiurile. Am folosit antiinflamatoare și uleiurile antibiotice care le avem noi la doTERRA, da? Și avem uleiurile antifugice. Deci neapărat aceste 4 tipuri de ulei, el tot timpul trebuie să fie ca urgență lângă noi aplicate. Desigur că în dependență de matur sau copil, deci punem picăturile respective. Poate fi aplicate chiar la direct și pe partea nazală, iată așa, la nas și partea despre la mandibulă uleiul, nu numai înăuntru, dar și. Ca remedii naturiste, deci noi putem să facem compresele calde la nivelul nasului, la nivelul mandibulei și nivelul fruntei. Deci avem inhalarea cu aburi, cu apă caldă. Deci chiar când facem inhalarea, punem un prosopel, o pelincuță la copil fie matur, deci apa caldă undeva să fie de 40-50 de grade. Am picurat aceste 4 tipuri de uleieșe și am pus să inspire. Deci dacă copilul inspiră câteva secunde, îi scoatem prosopul. Din ce cauză? De atâta fiindcă atunci când merge e congestionat calea asta, deci nazală, copilul să aibă niște dureri, un fel de pulsații. Și o să zic că mă doare, mă ustură. Deci am luat prosopul și l-am lăsat câteva minute, iar l-am pus înapoi. Deci ușor. La cei maturi, deci niciun fel de mă doare, mă ustură, deci îl lăsăm să stea 10 minute. Minimum 7, 10, 12 minute. De fapt, eu 15 minute am pus prosopul în cap, turnam apă călduță cu ulei și ca să poată să iasă aburii, mai puneți câte o linguriță de bicarbonat de sodiu. Și atunci ies aburii respectiv și deci foarte bine decongestionează căile nazale. În afară deci de aburi, că el decongestionează totodată ca un fel de termofor călduț. Deci se primește la partea nazală, la etmoid și la partea maxilară. Deci e foarte, foarte bine.
în inhalare. Deci în inhalare putem să facem cu aparat de inhalare sau de fapt eu pun un ceanic, deci încap ceanicul o turundă de hârtie și pun sucul, deci nasul soțului sau la copii și zic să fac câte un pic o nară după cealaltă nară. Iarăși apa în ceanic nu trebuie să fie mai mult de maxim 60 de grade, da? Și deci noi deci trecem pe rând. Ca diferență, încă o dată vreau să menționez dintre răceală și sinuzită, deci răceala maxim trece în a treia zi, nasul se deblochează, respirăm ușor și fără probleme. Sinusita, deci ea persistă până la 14 săptămâni. Deci dacă persistă, deja noi să fim siguri că nu e rinită, deci nu e o răceală, este o sinusită. Și sinusita, de fapt, nu apare momentan, da? Deci ea cu ani. Cum mai pune câte o picătură, da? Când o picătură bate pe piatră și piatra o sparge, da? Iată așa face sinusita, se acumulează picătură cu picătură, deci bobiță de cei micuță de mucus cu bobiță se acumulează acolo înăuntru și este foarte greu de depistat. De asta e foarte important, fiți atenți la perioada de, hai să zic așa, de dificultate de a respira, dureri, febră, nasul blocat. Deci noi cam toți îi confundăm cu o alergie. Cu o rinită alergică. Nu este corect. Să știți că asta este o sinusită, fetelor. Și să fiți foarte atenți. De fapt, o sinusită, specialiștii spun că vii, îți facem puncții, maxilar, sfenoid, am scos lichidul, l-am aruncat și atât tot. Categoric. Deci eu nu recomand și nu spun nimănui, nu faceți, fiindcă atâta timp cât merge chirurgical și ai făcut gaură în căile respective, deci hai să zic așa, cisternele date care are o membrană, care este foarte bine anatomic structurată, foarte bine pusă, deci după ce de fapt o deteriorăm, de fiecare dată se acumulează mucus și mai mult, și mai problematic și cu dureri și mai mari, la care chiar am un pacient care partea de sus, deci el nu mai are dinți. Deci e dificultate. Acum, la moment, noi mergem pe paradontoză ca să o putem trata și să-și pui dinții. Da, deci partea de asta de maxilar are dureri. Deci etmoidă nu mai are dureri, maxilar are dureri din când în când le apăsăm, dar cu ușor, ușor, deci mergem spre rezultate pozitive, ca să putem să fie. Deci e foarte atent ceea ce ține de palpații, dureri, febră, mă repet, iată în felul ăsta. Și mă repet încă o dată, fiți atenți la năsuc. Deci ambele nare trebuie să fie bine deblocate și pentru ambele să respire foarte, foarte bine. De fapt am pus la fiecare indicație câte o poză ca să ne fie clar și mai ușor de înțeles, da? Dacă noi facem inspirația, deci punem o cantitate foarte mică, una-două picături, da? Deci chiar de sticluță, fie lavanda, fie maleuca, fie oregano, cimbru, da? Mirosăm, deci cu intervale micuțe și ne străduim să mirosăm încet, lent, adânc, da? Și îndelungat. Și atunci, într-adevăr, noi avem rezultate. Atunci, noi când mirosăm, deci ce facem? Decongestionăm în nas, rinită, zic mulți specialiști, de fapt nu rinită, dar e o congestie a pelii, da, a membranei înăuntru, deci ea se desîmflă, adică decongestionează și revine la normă. Se calmează, în primul rând, tusa, se calmează pruritul care îl avem de multe ori în nas, se calmează chiar și roșeața aceea dispare din năsuc, trec durerile de cap, durerile de gât. Deci aplicați ca frecvență. Deci unii zic 3-4 ori pe zi, eu de fapt le zic la fiecare oră, nu-ți fie lene, luați sticluța cu ulei și ai mirosit-o. Deci nu faci nimic, fiindcă doar tu nu picuri, dar miroși. Și atunci cu miros, el în primul rând intră în căile noastre respiratorii, deci plămâni, bronhi, trahei. 1, 2. Totodată noi calmăm și cordul, inima. Deci inima este starea noastră sufletească, este iubirea. Atâta timp cât noi nu respirăm, acum vreau să menționez că nu respirăm prin ambele căi, deci noi de multe ori defectăm iubirea noastră interioară, deci iubirea inimii. Deci blocăm plexul solar. Deci asta e foarte important ca să lucreze inima și să poată produce iubirea, să o emane în exterior, să avem două nări bine ca să putem să respirăm.
Deci un protocol care noi îl avem și fetele l-au recomandat și eu foarte mult îl accept și îl iubesc, da? Este magnolia, oregano, eucalipt, tămâie, copaiba, santau. Cum am zis eu că inima este iubirea noastră, deci magnolia nu numai că ea scoate procesul inflamator, da? Deci ea ne ajută nouă să decongestionăm, totodată ea are niște procese în jurul nostru de a ne face să fim un pic așa euforici în viața sexuală, da? Ea ce face? Deci ne aduce, ne împământează iubirea în inimă, da? Deci de asta eu și îl aplic în blendul meu, fiindcă în cazul dat când noi nu respirăm, repet, nu respirăm cu ambele năruța noastră, copiii maturi, deci undeva iubirea noastră este așa, hai să zic, mai înjosită, mai împotmolită, mai apăsată și ca să persiste, deci eu recomand la toți magnolia. Masaj. Deci masajul, atunci când noi avem sinusită, o putem face partea cervicală, da? În partea fruntii, la frunte, partea de tâmple și iată partea respectivă, da? Iarăși punem picături. Eu de fapt tot ce fac, pun un pic de ulei purtător și pe rând cum am face o simfonie, da? Deci pun picătura chiar pe partea dată, o picătură aici, cu regiuni cu circulare, cu vârful buricul la degete, fac ca un fel de masaj așa circular, frunte după aia tâmplă. Deci sunt foarte bune rezultate. Difuzarea, la fel. Deci atunci când noi difuzăm, nu numai că microbii sau virusii în exterior, dar totodată calmează, decongestionează, ajută deci să scoatem inflamațiile, iritațiile, chiar și aceleași dureri care le avem noi. Cum am zis, facem o inhalație, da? Cu apa caldă. Inhalațiile, deci foarte mult spun, am menționat și eu aici, că nu se recomandă copilul sub 7 ani. Dar am riscat la copil de 4 anișori, nepoțelul meu, avea o sinusită, sărmanul nu putea dormi, dureri, nana, mă doare, vină la mine că îți fac eu treaba. Și am făcut și inhalație, dar vă zic, îi făceam prescurtat, cu timpuri prescurtate. Am mai pus în apa dată în inhalație, am pus câteva picături de suc de ceapă stoarsă. Ceapa stoarsă ce face? Deci momentan ia durerile, da? Și momentan, deci în câteva minute, în combinație cu uleiurile, decongestionează. Copilul poate să respire, deci și totodată induce profund un somn liniștit, da? Și, sincer, vă zic, undeva în o lună, copilul nu mai are dificultatea dată, nasul să fie blocat, îi dispărut alergia, merge la pediatru și zice, mami, adică sora mea, ce ai făcut cu copilul că nu mai are alergie? Păi uite, vreau să-ți dau gratis medicamente. Nu, este ok, sora mea mi-a făcut. Dar ce sora ta este doctor? Da, ea mi-a făcut, de psihotare a venit și mi-a făcut deci procedurile respective. Ca să nu aibă ea dificultăți pe viitor la policlinică cu medicul, deci cu medicul de familie a zis că asta sora mea de psihotare a venit și a făcut procedura respectivă. De aceea, deci, eu am scris la copiii mici, sub 7 ani nu se face, dar vă zic, eu am riscat și am făcut. Unică atunci când voi faceți la copiii sub 7 ani, deci un prosop alb, subțărel, și îl puneți pe ochișori. Da? Din ce motiv? Ochișorii la copii până la 7-9 ani, deci ei finisează de a forma receptivitatea exterioară. Și ca să apa caldă, de fapt, tot ce face, un pic îi provoacă dureri. Și copilul vrei, nu vrei, el deschide ochișorii. Și ca să nu fie dificultatea respectivă la ochi, îi puneți un prosop alb pe ochișori și îi faceți mai departe inhalație. Iarăși, cu sticluță cu dispozitiv facem și cu masaj. Totodată facem masajul, totodată noi facem și aplicăm uleiul respectiv pe regiunea care ne trebuie. Deci facem pe, iarăși, frunte, tâmplă, partea la nas și partea la maxilar. Totodată se face pe puls și după ceafă. Baie. În baie, de fapt, se recomandă 2 până la 8 picături. În sinusită, eu vă recomand cu mâna dreaptă ridicată sus, 8-14 picături, minimum 8 picături.
Neapărat, în cazul dat, spune ciprisul, eucaliptul. Da? Neapărat spune uleiurile care le avem noi antibiotice. Totodată mai puneți câte o picătură de santal. Și atunci se face hai să zic așa, o simfonie minunată la care într-adevăr se face relaxarea întregului organism, da? Deci se ameliorează simptomele, decongestionează și totodată se primește un flux abundent de sânge către organul dat, deci locul care este afectat. Compresă. La compresă e foarte interesant, vă zic cum, sunt câteva etape. Deci luăm apa, am pus picăturile, de fapt o să la jumătate de litru de apă, spune 2-3 picături. Eu nu am pus 2-3 picături, chiar am pus de la 8 la 14 picături pe fiecare uleiaș, am uiat prosopelul și am pus compresă. Deci pe partea, după cum este arătată aici la noi, deci partea dată a mâinii, da, compres, primești pe compres aici, concomitent, deci la umăr, pui după ceafă, pui pe frunte și pui aici la sfenoid. Pe compres neapărat punem o bucată de peliculă și deasupra ceva din lăniță, da? Și îl înfășori ca pe copil micuț, dacă e maturul, da? Deci îi faci așa un înveliș, ca el să stea cald. Dacă e copilul, deci e mai ușor, fiindcă l-ai înfășat, îl mai iei în brață și îl duci. La matură îl culci pe pat și îl înfășești, ca cum îi zicem noi, ca lealea și îl pui și stă 15-20 de minute. Compresiile respective noi putem să le aplicăm dacă stă acasă maturul și nu pleacă, nu ies afară, 3, 4, chiar și de 5 ori putem să le aplicăm. Minimum se recomandă 3 ori. Copilul sigur că afară nu o scoți, deci e foarte bine la fiecare 3 ore să faci compresie. Se face gargare cu soluție salină și cu ulei. Se ia pahar cu 250 de ml de apă. Apa trebuie să fie fiartă, răcită și apoi încălzită la 35-37 de grade. În apă puneți, deci până pune în apă se ia un pic de sodă de mâncare, se ia 3-4 picături de ulei, o linguriță, 2 linguri de sare, se amestecă bine și numai după aceea se pune apa și se face gargare. Când se face gargare, deci foarte atent cum ținem capul. Deci capul trebuie să fie, cum vă zic, cum este și în desen, da? Deci ridicat și trebuie să ochii să fie într-un punct fixat. De ce? Atunci noi când facem gargarele respective, deci ni se blochează un pic și urechile, fiindcă fiind cu nasul, deci canalele respective, și de multe ori pierzi cunoștința. Ca să nu pierdem cunoștința, deci ne uităm într-un punct, fixăm ochii deschiși. Mulți când fac gargare închid ochii. Deci categoric este interzis să vă uitați într-un punct ca să nu pierdeți cunoștința. Când se face gargarele respective, vă străduiți măcar 30 de secunde să țineți soluția dată în gură, da? După ce ați făcut gargarele, tot dacă v-a rămas apă pregătită pentru gargare, luați turunda cu o bucată de tifon sau cu o vetiță și le vărâți în suc. Da? Alina, eu îți mulțumesc foarte mult pentru tot ceea ce ne-ai împărtășit cu noi în seara asta. Eu vreau să te întreb, pentru că ai specificat despre inhalațiile cu prosopelul. Poate cei care sunt în programul pentru sinuzită au primit lămâie. Pot să utilizeze lămâia în această procedură? Da. Că tu ai specificat. Da. Poate să utilizezi în așa procedură lămâia. Deci în afară de a o lua sublingual dimineața și seara câte 2 picături, poate în seara asta chiar chiar să încerce să folosească. Da, neapărat. Chiar pot să fac și halație, pot să fac și cu turund, pot să fac și compresă, fricțiune, deci chiar și să-l bei, pur și simplu, lichid să-l bei călduț, cald de 37-40 grade, să-l bei, să-l ții în gură, poate să-l scuipe, poate să-l țină, fiindcă el oricum își face efectul. Deci neapărat.
Și ai specificat despre de blend. Noi am zis să-l folosească cât mai des și tu ai zis să-l folosească din oră în oră și îți mulțumesc pentru asta. Eu vreau să adaug că și brandul emoțional pe care l-am dat noi cu adaptivul, la fel conține magnolii, conține adaptivul, conține lavandă, rozmarin, neroli, iarăși, care este o floare minunată, portocală sălbatică, mentă și copaiba, care o să vă ajute foarte mult, așa cum o zis și Galina, pe partea emoțională, a vă iubi din nou pe voi și a vă aduce în corpul în echilibru, practic. Vreau să te întreb, pot să folosească blendurile, ambele, alternat? Adică chiar și blendul emoțional în același mod în care... Da. Eu nu am menționat, fiindcă vroiam următorul seminar să menționez despre aceste două blenduri. Oricum o să ne spui, am spus așa întreagăt. Nu, deci se poate să le folosească. În primul rând, cel pe emoțional, el e foarte bun atunci după ce a făcut procedurile cu ulei, de exemplu, cu blendul respectiv. Deci îl aplică, fiindcă ca un calmant, relaxează și poate să doarmă liniștit. Totodată scoate congestia nazală, și e foarte bun blendul, el e foarte, foarte bun. Deci le aplică pe ambele, nicio problemă. Alternat. Și cât mai des. Cât mai des. Eu soțului am făcut blend, deci cu o bilă la capăt și îl part permanent cu el. Acum, normal că pe soare acolo este un pic și lămâie, deci el străduie să zic, hai să dai dimineața, cumva să nu te ardă fruntea. Dar am și de asta care cu puf, deci dacă nu poate blend, atunci puful în năsucă de fiecare dată. Și noi avem rezultate foarte bune, dar îl folosește din oră în oră. Deci până de dimineață, până vine seara acasă, până se culcă, câteodată chiar când era criză, deci era grav, cronic, folosesc lua și noaptea, de 2-3 ori pe noapte și aplica și cel cu pufuleț și chiar cel care cu rolou. Noi mergem pe tratamentul respectiv, sincer, deci e a 5-a lună și am început din a 3-a lună să avem rezultatele fenomenale. Acum, de fapt, nu mai sforăie, deci nu se mai înnădușă, respiră foarte bine, nu are dureri, dar era dificultatea la noi că aveam dureri foarte mari, niște dureri fenomenale care noi eram cu pastilă de mig, 5-6 pastile pe zi. Acum, și nu, știți cum, deci eu sunt foarte mult în domeniul natural de mulți ani. Partea masculină cam greu în dupleci, să explici niște lucruri. Da, bine, le fac. Da, am să le fac pe urmă. Și atunci când deja o dat-o în bară și am zis, uite, dacă nu vrei să mă asculți, mergem la chirurg. Nu, eu mă tem de chirurg. Atunci, dacă nu te tem de chirurg, faci ce spun eu. Deci a fost o situație cu 2 ani în urmă, s-a convins și acum când cu sinusita, deci de fapt, fă ce vrei, numai eu să pot dormi. Deci a dispărut absolut, vă zic, era un sfărăit cu apnee. Deci câteodată mă sculam și îl cam și îl scuturam ca să-și revină, adică era mai grav. Chiar mă speriam. Acum este ok. Foarte bine. La fel aceeași situație cu copiii răcise. Dacă ne luăm după NMG cu totul altceva, altă situație, deci e un conflict la școală care copilul cu năsucul blocat. Deci din cauza năsucului blocat, deci s-a primit cu un fel de stază, da? Deci acum este bine, este ok, dar iarăși, permanent îi zic, mami, nu mai simți un pic ceva de dereglat, s-a dereglat respirația, respiri numai cu o nară. Deci atunci când respiri cu o nară, nu este răceală fetelor, asta deja sinuzită. Deci undeva ea este cronică, da? Adică deja, nu e acută, dar deja cronică, da? Și numai se blochează o nară, deja îndată vă dați seama că sinuzită. Hai să aplicăm, să o scoatem și să o punem, fiindcă ea se tratează. Deci nu merge chirurgical, se tratează. Am menționat că vreau să zic la partea feminină. Atunci când este o sinusită, deci iată, părțile respective se formează ca un fel de așa de lăsătură, ca un fel de muntișoare, de bărbii. Da? Deci eu tot le-am avut, dar acum este ok, acum au dispărut, fiindcă mi-am tratat sinusita, o tratez. Deci la partea feminină apare bărbia. Deci bărbie, cum ca la, mai zic în popor la noi, se zice ca la căpriță, da? Deci se lasă jos. Asta deja este un simptom, deci primordial că doamna are, deci pacienta are sinusita cronică, deci neapărat trebuie să facă. La bărbat, pleșul. Dacă bărbatul rămâne fără de, partea masculină rămâne fără de păr,
Deci asta este frontită cu sinusită împreună. De atâta fiindcă rădăcinile părului, deci ele plutesc, aici noi avem cisternă mijlocie, și plutesc în mucusul ăsta murdar. Deci și asta este. Că mă rădeam, că n-am poză, am zis că să fac o poză soțul, dar data viitoare la frontită, când trecem, vă arăt poza, că deja a început să crească șorul, nu ne râdem, că de curând o să-ți cumpăr un bănticel. Și a început să crească, deci este rezultat. Mai sunt simptome, dar asta e un secret, nu vă spun chiar toate, așa pe parcurs, pe un piculeț, care putem exterior uitându-te la persoană, fie feminină, fie copil, fie masculină, deci depistăm că este frontită sau este sinusită. Dar două simptome principale la femei, bărbia se formează, deci bucățile astea în dos, așa ca niște muntulețe, dar la bărbat pleșul. Așa, de multe ori corpul nostru e atât de inteligent și noi nu ne dăm seama pentru că ne arată în exterior niște semnale. Un specialist ca tine, Galina, își dă seama imediat, mai ales în ceea ce privește experiența ta enormă și noi ne bucurăm că ești cu noi și că ai văzut atâtea și ne dai atâtea detalii despre aceste lucruri. Eu vroiam să punctez faptul că tu ai zis că cel puțin 3 luni de zile se folosesc, adică consecvența își spune cuvântul și faptul că nu trebuie să renunți cu una, cu două, că nici partea alopată nu le rezolvă imediat. Iar așa cum ai zis și tu, cronic înseamnă de ceva vreme. Simona, deci vreau să menționez, de fiecare dată o să zic ca să memorizeze toți, știi, fiindcă prin asta am trecut și eu până am învățat, până am studiat. Atunci când noi avem ca profilactică, uleiul le folosim 3 luni în an. Atunci noi când avem, hai să zic, cronic mediu, 6 luni. Dar când avem cronic, deci de la 6 în sus, da? Deci minimum 3 luni, dacă atunci noi avem așa o sinusită mai hai să zic așa, cronică, dar nu atât de complicată. Că doar am menționat că atunci sinusiturile poate să aduc și până la meningită. Deci e foarte complicat, dă complicații mari. Eu le folosesc deja a 3-a lună, soțul deja e a 5-a lună. Deci minimum 3 luni, dar ca să avem rezultate, să nu ne fie leni și să facem 12 luni. Deci, în continuu, 21 de zile, 7 întreruperi, 21, 7 întreruperi. În afară de ce că facem local, foarte bine să le luăm și intern. Chiar aceeași magnolie, chiar același oregano, mielă, copaibă, deci același tămâie. Dar iarăși, de făcut un blend, o sticluță de 15 ml, se pune blendul respectiv cu uleieșuri, se adaugă ulei, da? Deci cel care noi putem alăgria. După asta, în picăturile le punem în capsul și am înghițit 4-6 ori pe zi. Deci neapărat dacă vrem să avem rezultate. Eu nu zic că 3 luni și atât. Nu, deci un tratament îndelungat, fiindcă uleiurile, ce este? Imunitatea plantelor. Deci noi atâția ani, imunitatea am blocat-o cu ce vrem și cum vrem, în 3 luni nu prea sunt rezultatele care le așteptăm noi. Și mulți zic că 3 luni am făcut, nu prea am rezultate. Nu este corect. Sunt rezultate, dar este necesar să le faci regulat. Sunt chiar o pacientă, a făcut 12 zile, 13 zile a făcut dimineața, 14 otat, 20 de zile trecut nu știu ce și vine la mine. Doamna Galina, mi-ai dat, dar uite, n-am rezultate. Mi-am dat seama ce s-a întâmplat și o întreb. Ce ai făcut, Matale? I-am zi, în vârstă, deci are 65 de ani. Apoi i-am făcut 12 zile, mi-am în carnet. Te rog frumos, scrie în blocnot, că am uită. Deci scrie în blocnot la ce ori ai făcut. Hai să numărăm. O zi, 12, 13 nu-i, 14 nu-i, 20 în general. Apoi da, până am rezultate. Uite, la medic am fost dat antibiotic și am rezultat. Stai, Matale, vrei să mergi așa sau vrei să mergi pe plante? Vrei pe plante. Dacă vrei pe plante, înseamnă că hai să ne ordonăm ca copiii cei micuți, îți pui ceasul, să suni și îți faci. Are o lună regulată, deci o dată săptămână noi ne-am înțeles că mă sună și îmi zice că uite eu cum fac și ce fac, da, și ce rezultate sunt. Și îmi zice fiica, doamna Galina, tu știi că ea deja doarme bine noaptea. Deci că avea iarăși și doamna în vârstă, avea apnee, avea dureri, avea dinții, v-am zis că scăzut și așa mai departe. Deci este bine, dar regulat.
Asta e. De asta și noi am și zis în prima zi, faceți-vă un jurnal sau în fiecare dimineață ca și cum aveți grijă de voi. Mai ales doamnele. Noi, doamnele, în general, ne trezim și începem cu rutina celorlalți în loc de a ne pune rutina noastră prima oară, pentru că da, ne lăsăm pe noi. Și atunci, da, dacă noi nu avem energie, dacă noi nu suntem bine, de unde să dăm la alții? Corect, mămicii mele i-am zis, pune-ți, te rog frumos, o hârtie, deci de la blocnot de care vrei A4 pe frigider. Că deschizi frigiderul și îți faci produsele în casă, mâncare. Atunci când deschizi pe ușă, le vezi. I-am scris frumușel, am marcat cu roșu, cu albastru, cu verde, la ce oră, cum să le ia și acum, adică este o rutină zilnică care deja s-a acomodat. Deci ea câteodată zice, dar nu am nevoie să mă uit, că eu țin minte la ce oră și ce trebuie să iau. Deja ai intrat în obișnuință. Obișnuință, da, deci în obișnuință deja nu mai are nevoie. Nu, lasă-o să stea pe ușă, că altfel mai uiți. Nu, ce țin minte, zic, ok. De acum am învățat. Asta vă sfătuim și pe voi, cei care sunteți în acest program, să le folosiți. Într-adevăr, este un început, tocmai de asta vi l-am și dat ca și început, ca să vedeți că se poate și altfel. Galina v-a explicat atât de frumos și atât de ușor tot ceea ce trebuie să faceți și ea este invitata noastră și joi, în care o să ne dea mai multe detalii și mai multe detalii despre frontitii, despre partea masculină a acestui simptom și sunt sigură că o să vină cu exemple din experiența ei. Mi-e tare dragi și mi-e dragă Galina foarte mult pentru că ea are naturalețea asta de care ne bucurăm cu toții când o vedem și ne spune așa cu fiul ei grai moldovenesc, basarabean, cum trebuie să facem și ce trebuie să facem. Îți mulțumim foarte, foarte mult, Galina. Eu mă bucur de fiecare dată când te văd pentru tot ceea ce ne împărtășești și abia așteptăm să te vedem joi. Joi. Da, mulțumesc, o seară frumoasă la toți! Mulțumim la fel, Galina. Mâine seară avem o întâlnire cu o altă minunăție, o invitată deosebită. Este reflexoterapeut și abia vă aștept să o cunoașteți și voi pe Ștefanie, Ștefanie era să zic, Migdana, uite că trebuie să-i dau și un miel acum, Migdana Ștefănoae, care o să ne prezintă metode de reflexoterapie pentru a le adapta voi cu ajutorul blendurilor pe care noi vi le-am oferit. Eu vă mulțumesc încă o dată că mi-ați fost alături și în această seară și vă aștept și mâine seară. Mulțumesc încă o dată, Galina, și tuturor care ne-ați urmărit.